Dă-i, mamaie, ce stai? Ia-mă! Da, mică, dar nu vreau să ne Mama era de jos. Nenea, vino încoa. Am dreptate, Gabi, că răstoarnă paharul. Până în dormitor, că vreau să zic. Uite ce a făcut oamenii. Au vărsat paharul. Gabriel. Dar bine ți-am făcut, mamă, sunteți statori. Din paharul tot? Păi de acum? Hai, lasă! Lasă acum. Ce să facem? Hai la petrecere. Păi... Ce să fac? Gata. Dar lasă așa, Gabriela, acum, gata. Da. Lasă așa, ce să fac? A fost foarte bun ăsta. Gustos. Bun și pe interior și pe exterior, nota 9. Nu?